Aventuri în lumea Bibliei. Astăzi vă invităm să ascultați episodul Mormântul gol. Bun găsit, dragi prieteni mari și mici! Am ajuns, iată, la ultima stație a călătoriei noastre, pe urmele lui Isus, Fiul lui Dumnezeu. Împreună cu Sara, Dan și călăuza lor, Paracletos, am străbătut Palestina primului secol, însoțindu-l pe Isus de la nașterea până la moartea lui pe cruce. Și dacă mulți cred că viața se încheie la mormânt, Fiul lui Dumnezeu ne dovedește că nu e așa. Astăzi vom fi martori ai unui miracol, un miracol mai mare decât toate celelalte de până acum, miracol a cărui amintire o sărbătoresc creștinii și după 20 de secole. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Gata, în sfârșit oul meu a cedat. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Aoleu, măi, tată, oul ăsta al tău o fi mai tare decât piatra de la ușa mormântului. Asta e, cineva trebuie să fie cel mai tare. Dragii mei, faptul că putem râde împreună și că ne bucurăm de masa asta îmbelșugată este tot un dar de la Dumnezeu. Și micile noastre bucurii zvorăsc tot din bucuria cea mare că Hristos cel înviat este în familia și în viața noastră. Așa este, El a înviat și ne-a dat tuturor o viață nouă. Tată, dacă noi după atâția ani suntem atât de bucuroși de învierea lui Isus, ce surpriză o fi fost pentru cei care au trăit chiar atunci. Tare aș vrea să-i văd pe ucenici ce figură au făcut când l-au văzut înviat. Păi atunci hai să aflăm din aventuri în lumea Bibliei. Ce zici, mamă? Păi dacă ați terminat de mâncat, puteți merge. Ajung eu primul. Ba, eu ajung prima. Așa, pe urmele lui Isus. Bine ați venit, copii, văd că sunteți foarte bucuroși. Doar am sărbătorit Paștele împreună cu familia. Înseamnă că știți totul despre învierea lui Isus. Da, dar de la o distanță de 2000 de ani. Vrem să ne duci tu cât mai aproape. Atunci să mergem în grădina mormântului. Plecăm chiar acum. Am ajuns. Ascundeți-vă aici. Astăzi grădina va fi vizitată mai mult ca niciodată. Deocamdată nu văd pe nimeni. Este duminică dimineața de vreme, a doua zi după sabat și a treia zi după răstignirea lui Isus. Cei mai mulți oameni încă dorm. Doar câteva femei n-au odihnă. Priviți-le, se îndreaptă spre mormânt. Credeam că nu o să se mai facă ziua. Da. Hai, trebuie să-l pregătim după rânduială. Îi vom spăla rănile și îl vom îmbălsăma cum se cuvine. Dar cine o să ne dea piatră la o parte de la gura mormântului? Și e îngăduit oare să înlăturăm sigiliul? Da, Domnul, să găsim pe cineva să ne ajute. Uite că am ajuns. Maria, piatra e dată la o parte. Mulțumesc ție, Doamne. Hai să intrăm. Trupul învățătorului nu e aici. Uite, Giulgiu e aici, dar trupul lipsește. Maria, ești sigură că aici l-au pus? De atâta supărare vei fi greșit locul mormântului. Nu? Uite, aici e Giulgiul adus de cinstitul Iosif din Arimatea. Și uite, miresmele aduse de Nicodim. Da. Toate sunt la locul lor. Și vedeți, uite, piatra poartă încă urma sigiliului. Atunci unde să fie? Nu știu. Atâta mângâiere mai aveam pe lumea asta, să știu că pot să-i îmbălsămez trupul. Și acum mi s-a luat și această mângâiere. Dar cine a putut să facă una ca asta? Învățătorule, Domnul meu drag, unde te-au dus? Femeie, de ce plângi? Pentru că l-au luat pe Domnul tău și nu știu unde l-au pus. De ce-l căutați între cei morți pe cel ce este viu? Un înger? Doamne Dumnezeule! Doamne Dumnezeule! Nu vă temeți
Știu că îl căutați pe Iisus, care a fost răstignit. Da, îl căutăm învățătorul. Nu este aici. A înviat, așa cum a spus. Iată locul unde a fost pus. A înviat? A înviat cu adevărat? Da, așa ne-a spus. Așa ne-a spus că va învia. Acum duceți-vă repede și spuneți și ucenicilor lui că a înviat și merge înaintea voastră în Galileea. Doamne Dumnezeule, ce minune! Cea mai mare dintre minuni! Să mergem să spunem lui Petru și celorlalți. Să luăm și mirezmele. Ia-le sau... Nu, mai bine, lasă-le aici. Acum nu mai avem nevoie de ele. Să mergem de grabă, să le spunem ucenicilor. Doamne Dumnezeule, ce bucurie! Doamne, Doamne, să fie oare adevărat? Doamne, e prea frumos ca să fie adevărat. Femeie, de ce plângi? Pe cine cauți? Pe semne că ești grădinarul, stăpânul locului. Îl caut pe Iisus, Iisus din Nazaret, care a fost înmormântat acum 3 zile. Domnule, dacă l-ai luat, spune-mi unde l-ai pus și eu mă voi duce să-l iau. Maria. Maria. Știu vocea asta. Știu cine m-a strigat pe nume. Învățătorule. Învățătorule. Maria. Învățătorule. Deci, e adevărat. E adevărat. Ești viu. Doamne, n-am să mă mai despart de tine niciodată. Nu mă ține, Maria. Du-te și spune-le fraților mei. Maria, unde ești? Maria, unde ești? Uite, a rămas la mormânt. Ioana, e învățătorul. E învățătorul în carne și oase. Învățătorule. Bucurați-vă. Cuvintele îngerului sunt adevărate. Mergeți și spuneți fraților mei să meargă în Galileea. Acolo mă vor vedea. Să mergem după ele. Așteaptă, Dan. Știm deja că o să meargă la ucenici. Dar oare o să le creadă? Asta e întrebarea. Se apropie cineva. Am ajuns. Petru, mormântul este gol. Da, într-adevăr. Femeile au avut dreptate. Bine, dar asta nu dovedește nimic. Trupul putea fi luat de romani sau de evrei. Nu le-a fost de ajuns că l-au omorât. Adu-ți aminte, Petru. Adu-ți aminte. Învățătorul ne-a spus că după ce va suferi multe din partea preoților și a fariseilor, va învia a 3-a zi. Astăzi e a 3-a zi. Tu crezi basmele astea spuse de femei? Prea multa lor durere le face să creadă că e aievea ce și-ar dori să se întâmple. Și eu aș vrea să dau timpul înapoi, înainte de seara aceea blestemată când m-am lepădat de învățătorul. Dar nu se poate. Învățătorul a murit. Iar eu nu o să pot să-i mai spun niciodată cât de rău îmi pare. Să mergem până nu se întorc soldații. Până se limpezesc lucrurile, trebuie să stăm ascunși. Și dacă învățătorul a înviat, cum ne-au spus femeile? Dacă a înviat, o să ni se arate și nouă. Uite, au spus că l-au văzut aici în grădină. Unde este? Ha? Aș vrea să-l văd. Să mergem, Petru. Ia-o înainte, Ioan. Învățătorule, dacă e adevărat că ai înviat, știu că nu sunt vrednic, dar fă-mă să te văd și eu. Vreau doar să-ți cer iertare. Te rog. E de prisos să vă spun că învățătorul i-a ascultat rugăciunea. Cum? Chiar i s-a arătat lui Petru? Scripturile trec sub tăcere acest episod, așa că mergem și noi mai departe. Unde mergem? Poate v-ați întrebat unde au dispărut soldații de la mormânt. Da, chiar voiam să te întreb, dar s-au întâmplat toate atât de repede. Ei, după tot ce s-a petrecut la mormânt, soldații au fost așa de înspăimântați încât s-au dus imediat la cei care i-au tocmit să stea de pază. Și ce s-a întâmplat de fapt? O să aflați chiar acum de la un martor ocular.
Plecăm chiar acum la Ierusalim. Ei, dar ce căutați aici? De ce nu vă aflați de pază la mormântul? Tocmai de asta am venit. Trebuie să vă spunem ce s-a întâmplat. Ce s-a întâmplat? Hai, spune o dată. Stăteam de pază la gura mormântului când un cutremur mare a zguduit pământul și a dat piatra la o parte. Ce? Voi sunteți soldați sau femei de v-ați temut de un cutremur? Întoarceți-vă la posturile voastre. Asta nu e tot. O putere nevăzută ne-a făcut să cădem ca morți la pământ. Și apoi o lumină a acoperit tot locul. Când ne-am uitat înăuntru, trupul acestui Iisus nu mai era acolo. Cum? Înseamnă că nenorocitul acela s-a trezit din amorțeală, a dat piatra la o parte și a fugit. Cum să fugă? Ce om biciuit, răstignit pe cruce și nemâncat de 3 zile, poate să de la o parte o piatră așa de mare. Asta ar fi prea de tot. Iertată să-mi fie îndrăzneala. Omul era mort de-a binele. Doar nu credeți că înviază morții? Ba da, dar la învierea de apoi. Nu știu, dar nu vrem să mai avem de-a face cu asta. S-au întâmplat acolo lucruri foarte ciudate. Întâi cu tremurul, apoi lumina aceea mare și apoi un om îmbrăcat cu niște haine de lumină care străluceau ca fulgerul s-a așezat de pază la gura mormântului. Un înger. Asta nu trebuie să se afle. Da, dar ce să spunem când ne va întreba guvernatorul ce s-a întâmplat? Ăsta e adevărul adevărat. Trupul nu mai e acolo și o ființă nepământeană păzește mormântul. Nu mai rămâne decât să-l vedem umblând prin cetate. Să nu care cumva să spuneți că a înviat. Bine, dar ce am putea să spunem? Că ucenicii au venit și i-au furat trupul pe când voi ați adormit în post. Să adormim așa toți deodată? Nici de cum. Și cred că nu știți ce aspră e pedeapsă. Hai, ia banii ăștia și împarte cu tovarășii tăi. Hai. Dar eu sunt frumușică. Pentru banii ăștia spunem ce vreți voi. Spuneți așa că ucenicii i-au furat trupul. Și dacă vestea ajunge la urechile guvernatorului, îl vom potoli noi. Hai, mergeți acum și uitați tot ce s-a întâmplat în dimineața asta. Dacă vom putea uita. Ce mărșăvie! Da, și din păcate planul a avut succes. I-au păcălit pe mulți oameni cu zvonul ăsta că trupul lui Isus a fost furat. Însă bieții ucenici n-ar fi îndrăznit să facă una ca asta, la cât de înfricoșați erau. Așa e, ucenicii. Ce fac acum? Exact la ei voiam să mergem acum. Stau toți încuiați de frica preoților. Și l-au primit cu ei și pe Iuda? Ei, cu Iuda e o istorie mai tristă. Cum adică? Ce vrei să spui? După ce l-a dat pe Isus pe mâna dușmanilor lui, Iuda și-a dat seama că a greșit și a încercat să dreagă lucrurile. Credea că rezolvă totul cu bani. Și ce a făcut? S-a dus la preoți și a vrut să le dea banii înapoi, recunoscând că a vândut sânge nevinovat. Și preoții cum l-au primit? I-au spus că pe ei nu îi privește și că nu se mai poate schimba nimic. Și atunci? Și atunci Iuda s-a spânzurat. Într-adevăr foarte trist. Dacă ar fi mers la Isus și nu la marii preoți, ar fi găsit în mod sigur mai multă înțelegere. Trist. Mergem și noi să vedem ce fac ucenicii? Da. Plecăm chiar acum. Să punem cap la cap tot ce știm. Preoții cu învoirea lui Pilat au trimis o gardă să păzească mormântul. Asta înseamnă că se temeau că Iisus ar putea învia. Învățătorul ne-a spus că va suferi și că va fi omorât, dar a 3-a zi va învia. Am auzit cu toții, ne-a spus de atâtea ori. Da. Și femeile ne-au spus că l-au văzut. Eu și Petru am fost la mormânt și v-am spus, trupul nu mai era acolo. Soldații dispăruseră, se pare că pe neașteptate, pentru că și-au uitat lucrurile acolo. Petru, tu spui că l-ai văzut. Da. Atunci, din două una.
ori cineva i-a furat trupul, ori a înviat, cum a spus. Ar trebui să facem cercetări. Ioana, ai nebunit? Vrei să sfârșești și tu pe o cruce? Preoții au vrut să scape de Isus. Vor vrea să scape și de noi. Nu putem face nimic. O să ieșim cât mai puțin în lume. Și ori de câte ori ne întoarcem aici, să avem grijă să nu fim urmăriți. Ați auzit ce au spus femeile? Ne așteaptă în Galileea. Să plecăm în Galileea. Acolo suntem în siguranță. Dar cum să plecăm de aici fără să bată la ochi? Nu știm ce să mai credem. Dacă Isus a înviat, trebuie să ni se arate și nouă. Pace vouă. Învățătorule, e viu. Ușa încuiată. Doamne, e un duh. A intrat aici. E un duh. Doamne, ferește. Un duh. Doamne, ferește. Dorule. De ce sunteți așa de tulburați? De ce vă îndoiți? Doamne. Doamne. Nu vă temeți. Eu sunt. Uitați-vă la mâinile și la picioarele mele. Atingeți-mă. Eu sunt. Un duh nu are carne și oase. Să fie adevărat. Wow, Doamne, oare e adevărat? Aveți ceva de mâncare? Uite aici, pește fript și un fagure de miere. Acestea sunt lucrurile pe care vi le spuneam când eram încă cu voi. Și anume că trebuie să se împlinească tot ceea ce este scris despre mine în legea lui Moise, în profeți și în psalmi. Așa este scris. Și anume că Hristosul trebuie să sufere și să învie dintre morți a treia zi. Iar pocăința spre iertarea păcatelor să fie vestită în numele Lui la toate neamurile, începând din Ierusalim. Voi sunteți martori ai acestor lucruri. Paracletos, fă-mă să înțeleg. Că a înviat Isus, am înțeles. Dar cum se face că apare și dispare când nu te aștepți și intră prin pereți de crede că e o stafie? Iar după aceea mănâncă pește fript cu ei și ucenicii pot atinge rănile. Ce fel de trup este ăsta? E bine că m-ai întrebat. Isus care a înviat este același cu Isus care a murit și totuși diferit. Trupul lui era diferit, mai presus de timp și spațiu, așa cum vom fi toți la învierea de apoi. Însă pe ucenici i-a cam năucit apariția asta bruscă a lui Isus în mijlocul lor. E bine totuși că de acum nu mai aveau motive să se îndoiască. Toți au crezut nu pentru că le-au spus alții, ci pentru că au văzut cu ochii lor. Da, dar nu toți. Vrei să spui că după ce Isus li s-a arătat a mai îndrăznit cineva să se îndoiască? Da, Toma, unul dintre cei 12 s-a îndoit. Dar asta pentru că nu era acolo când a venit Isus. Ah, ce ratare! 8 zile au încercat ucenicii să-l convingă că l-au văzut pe Isus înviat, dar n-a fost chip. Ascultați-l. Nu, tot ce-mi spuneți voi e o nebunie. A apărut în mijlocul nostru și ne-a vorbit. A apărut în mijlocul vostru. Învățătorul nu apărea niciodată așa din văzduh. Dar gândiți-vă mai bine, vă dați seama ce spuneți? Dar l-am văzut. Toma, crezi că suntem cu toții nebuni? Și unde este acum? Vi s-a arătat acum câte zile? Acum 8 zile. Și unde e de atunci? Învățătorul era tot timpul cu noi. Toma, poți spune ce vrei. Noi l-am văzut. I-am văzut rănile de la mâini și de la picioare. Era el. Nu. Dacă nu văd eu semnul cuielor în mâinile lui, dacă nu ating cu degetul meu rana cuielor și dacă nu pun mâna pe coasta lui, eu nu voi crede. Pace vouă. E învățătorul. Doamne, e din nou printre noi. Iisus, Doamne, învățătorul. Toma, privește mâinile. Adu-ți degetul încoace. Pune mâna în coasta mea și crede că eu sunt. Domnul meu și Dumnezeul meu. Ai crezut pentru că m-ai văzut? Fericiți sunt cei ce n-au văzut și au crezut. Ei, și acum că au crezut cu toții că învățătorul lor e viu, puteau pleca din Ierusalim ca să-l întâlnească pe plaiurile Galilei, acolo unde trăiseră atâtea zile de neuitat în cei 3 ani și jumătate
cât l-au urmat. Așa e. Iisus le-a spus să meargă în Galileea, pentru că acolo îl vor vedea. Și, într-adevăr, li s-a arătat. Plecăm chiar acum în Galileea. A fost ideea ta să venim la pescuit. Și uite, acum nu am prins nimic. Și să știi că n-am mai pus nimic în gură de ieri de la prânz. Bine, dar tocmai de asta am ieșit la pescuit, să găsim ceva de mâncare. Uite că ne apropiem de țărm și poate cumpărăm ceva. Copii! Aveți ceva de mâncare? Tocmai acum ne întreabă de mâncare. Nu, n-avem. Aruncați năvodul în partea dreaptă. Aruncă, Petru, năvodul. Uite ce de pești. Uite, pești mulți și mari. Cum s-a făcut una ca asta? Toată noaptea am aruncat năvoadele. Este Domnul. Uite-l. El ne-a vorbit de pe țărm. Este învățătorul. Doamne Dumnezeule, mă duc la el. Dă-mi haina. Stai, mai e puțin până la țărm. Chiar ne întrebam ce o să mâncăm în dimineața asta și ne-ai așteptat, Doamne, cu focul pregătit. Și cu peștele fript. Am prins pești mari, tot unul și unul. Mulțumim, învățătorule. Să tot fie vreo 200 de pești. Sunt mai mulți, să mergem să-i numărăm. Simon, fiul lui Iona, mă iubești tu mai mult decât aceștia? Da, Doamne, știi că te iubesc. Paște miei mei. Simon, fiul lui Iona, mă iubești? Da, Doamne, știi că te iubesc. Paște oițele mele. Simon, fiul lui Iona, mă iubești? Doamne, Tu le știi pe toate. Știi că te iubesc. Paște oile mele. Ei, vedeți voi? Oricine se căiește cu adevărat este primit de Isus. Și Petru a primit chiar și sarcina de a avea grijă de frații săi. Cu toate greșelile lui, Iisus a văzut că Petru este sincer și că îl iubește cu adevărat. Așa e. Dacă Iisus a putut să învieze, sigur a avut puterea să-l schimbe și pe unul ca Petru. Bravo, Dane! Ai descoperit și ultima cheie. Iisus a fost înviat la o viață nouă. Și orice om care crede în El poate fi schimbat. Poate primi o viață nouă prin aceeași putere. Să ne întoarcem însă la ucenici. Iisus li s-a arătat timp de 40 de zile după înviere și le-a descoperit multe taine din cuvântul lui Dumnezeu. Și după aceea? Vreți să știți care e sfârșitul? Da! Atunci să mergem la ultima întâlnire a lui Iisus cu ucenicii. Toată autoritatea mi-a fost dată în cer și pe pământ. Duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt și învățându-i să păzească tot ce v-am poruncit. Doamne, rămâi cu noi. Duhul Sfânt va rămâne cu voi și voi veți primi putere atunci când va coborî Duhul Sfânt peste voi și îmi veți fi martori în Ierusalim, în toată Iudeea, în Samaria și până la marginile pământului. Și iată că eu sunt cu voi în toate zilele, până la sfârșitul veacurilor. Ei, aici se încheie cea mai frumoasă istorie a lumii. Foarte frumoasă. Dar acum ce facem? Am găsit cheile, am descoperit comorile. Ei, de acum trebuie să aveți grijă de aceste comori. Cum adică? Uite, ca să înțelegeți mai bine, am să vă povestesc o pildă pe care Iisus a spus-o mai de mult ucenicilor lui. Pilda este despre un agricultor care a ieșit la câmp, pe când era vremea semănatului. Și agricultorul a început să arunce sămânța. O parte din sămânță a căzut lângă drum, pe pământ bătătorit, și a fost repede ciugulită de păsări. Alte semințe au căzut pe un pământ stâncos. Plântuțele cele noi au ieșit repede, pentru că stratul de pământ era subțire.
Dar la fel de repede cum au ieșit, tot la fel de repede au pălit sub căldura soarelui, pentru că nu aveau o rădăcină adânc înfiptă în pământ. Alte semințe au căzut între spini și buruieni. Și buruienile au crescut mai repede decât plântuța și pur și simplu au înnăbușit-o. Dar a căzut vreuna și în pământ bun? Ai răbdare. Alte semințe au căzut într-adevăr într-un pământ bun și planta cea nouă a crescut, s-a dezvoltat și la vremea potrivită au apărut roadele. Nu înțeleg unde vrei să ajungi. Vă explic chiar acum. Pământul este chiar inima voastră. Învățăturile lui Isus sunt semințele care poartă în ele germenele unei vieți noi. Ce puteți face voi cu aceste semințe comori? Puteți să le tratați cu indiferență și atunci se vor găsi destule păsări răpitoare care să vină să vă fure comorile. Poate că altădată veți îngădui semințelor să încolțească, dar la prima batjocură din partea altor copii, planta voastră minunată va păli. Poate că uneori veți fi prea ocupați cu treburile zilnice și veți uita de semințele comori. Atunci plântuța cea nouă va fi înnăbușită de buruienile grijilor de tot felul și toate comorile voastre vor fi pierdute. Dar dacă inima voastră va fi ca un pământ bun, sămânța cuvântului lui Dumnezeu va încolți, apoi se va face o plantă frumoasă care va da roade bune. Dacă toate comorile pe care le-ați descoperit, urmându-L și cunoscându-L pe Iisus, vor fi câștigate sau pierdute, asta depinde numai de voi. Eu vreau să fiu un pământ bun. Promit să am grijă de toate comorile pe care le-am primit. Și eu. Acum, cu bine, Paracletos. Să știi, când am primit de Crăciun jocul Aventurii în lumea Bibliei, credeam că o să-l arunc acolo într-un sertar și gata. Dar de când vin aici în lumea Bibliei am învățat să-L iubesc pe Iisus și pe tine, încât acum la despărțire îmi dau lacrimile. Ei, hai, capul sus, Dane. Nu e nevoie de cuvinte de rămas bun, pentru că aventurile în lumea Bibliei nu s-au sfârșit aici. Nu. Ori de câte ori veți deschide cartea lui Dumnezeu, puteți să trăiți cu adevărat aventurile din lumea fascinantă a Bibliei. Iar eu voi fi întotdeauna acolo să vă ajut. Și nu uitați că Iisus a promis să fie cu ucenicii Lui până la sfârșitul veacurilor. Rămâneți deci și voi cu Iisus. La revedere, Paracletos. La revedere. O să ne fie dor de tine. Îți mulțumim. Îi mulțumim și noi lui Dumnezeu că Hristos a înviat. Și cu acest miracol, cel mai glorios din toate timpurile, se încheie și călătoria noastră pe urmele lui Isus în lumea primului secol. Dacă învățăturile Fiului lui Dumnezeu ne-au rămas în inimă și le prețuim ca pe niște comori, vom dori să mergem toată viața pe urmele Lui, ca niște ucenici devotați. Dacă dorește cineva să vină după mine, așa cum spunea Hristos, să se lepede de sine, să-și ia crucea și să mă urmeze în fiecare zi. Viața împreună cu El e o continuă aventură, o aventură a credinței în Cel care a promis să fie cu noi până la sfârșitul veacurilor. Din serialul Aventuri în lumea Bibliei, ați ascultat episodul Mormântul gol. Au interpretat Andrei Orodici, Mihai Gruia Sandu, Mihai Constantin, Dan Condurache, Tinu Berivoescu, Marian Lepădatu, Maria Ploaie, Janin Stavarache, Ileana Cernat, Ionuț Chivu, Carol Chirilă, Ștefan Alexe, Alina Bălănescu, Doinița Kraus, Răzvan Șerbănescu și copiii Maria Rusnac și Filip Șerbănescu. Regia tehnică Mihai Papuc. Muzica și montajul Cristian Matei. Scenariul Dana Mercioniu. Regia artistică Ileana Cernat. O producție a studioului Trans World Radio România. Telefon 0727 311 013, e-mail aventuri@twr.ro.